Bună ziua, dragilor! Bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Eli și astăzi o să facem împreună o mâncare tradițională din zona Ardealului și anume varza la Cluj, cunoscută și sub denumirea de sarmale neîmpăturite. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 2 kg de varză murată, 1 kg de carne tocată amestec de vită și de porc, 200 de grame de costiță afumată, 5 cepe uscate și una verde, un morcov mare, 250 de grame de orez lung, 800 de ml de apă, o linguriță de piper măcinat, 2 lingurițe de mărar uscat, o linguriță de boia dulce, puțină sare, o linguriță de cimbru uscat, o linguriță de chimen măcinat, 4-5 linguri de untură sau 80 de ml de ulei, 200 de ml de smântână cu minim 20% grăsime, opțional 200 de ml de suc de roșii și 2 roșii pentru decor. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Vom începe cu varza. După ce o spălăm bine cu apă rece, o scurgem și o tăiem fâșiuțe subțiri. Dacă varza este foarte acră, o vom pune cu o seară înainte într-un vas cu apă rece. Varza murată o puteți înlocui și cu varză proaspătă. În acest caz, după ce o tăiem fâșiuțe subțiri, o frecăm cu puțină sare și o lăsăm 10 minute la odihnă. După 10 minute, se stoarce de zeama pe care și-a lăsat-o și se pregătește la fel ca și cea murată. Ceapa uscată o vom tăia cu bulețe mici. Tăiem și ceapa verde mărunt. Morcovul îl vom da prin răzătoarea mică. Punem într-o cratiță încăpătoare o lingură-două de untură și o încingem la foc mic. În loc de untura de porc, puteți să folosiți grăsime de rață, îi dă un gust foarte plăcut la această mâncare. După ce s-a încins untura, adăugăm aproximativ o ceapă și o călim la foc mic până devine translucidă. Adăugăm și boiaua și o călim pentru 3 secunde. Nu mai mult, pentru că se va arde și va da un gust amar la mâncare. Stingem cu puțin suc de roșii și o mai lăsăm să fiarbă un minut. Adăugăm și varza tocată și condimentăm cu piper, mărar, cimbru uscat și chimen. Eu nu o să pun chimen pentru că nu le place la copiii mei. Punem și 50 de ml de suc de roșii și amestecăm bine. Acoperim cu un capac și o lăsăm să fiarbă la foc mic pentru aproximativ 40 de minute. Într-o altă crăticioară încingem o lingură de untură și călim la foc mic ceapa rămasă împreună cu jumătate din cantitatea de morcov răzuit.
Când ceapa a devenit translucidă, adăugăm costița afumată și carnea tocată. Asezonăm carnea după gust cu boia dulce, piper, sare, cimbru uscat și chimen pentru cine dorește. Amestecăm bine cu o spatulă sau cu o lingură ca să se desfacă carnea. Lăsăm carnea la foc mic până se va deschide complet la culoare, aproximativ 10 minute. Separat, punem într-o crăticioară 800 de ml de apă și puțină sare și fierbem orezul aproximativ 10 minute. Orezul trebuie să fie foarte bine spălat și scurs de apă. Nu trebuie să uităm nici de varză, mai amestecăm în ea din când în când. După aproximativ 10 minute, când carnea s-a deschis la culoare, oprim focul și adăugăm ceapa verde. Separat, încingem într-o tigaie o lingură de untură și călim la foc mic morcovul rămas. După ce am fiert orezul puțin, îl punem la scurs într-o sită și îl spălăm cu apă rece. Scurgem orezul de apă și îl amestecăm cu morcovul călit. Am terminat și cu orezul, varza și carnea sunt și ele gata, așa că vom trece la asamblarea preparatului. Ungem cu puțină untură o tavă termorezistentă. Eu am folosit o tavă cu dimensiunea de 36 x 25 cm și 6 cm înălțime. Împărțim varza în 3 părți aproximativ egale și întindem în tavă o treime din ea. Orezul îl vom împărți în 2 părți egale și punem jumătate din el peste stratul de varză. Tasăm ușor cu lingura și punem următorul strat. Împărțim carnea în 2 părți aproximativ egale și punem jumătate din ea peste stratul de orez. Continuăm cu următorul strat, care va fi unul de varză. Punem și cel de-al doilea strat de orez și îl întindem uniform. Tasăm ușor cu lingura și punem următorul strat de carne. Continuăm cu ultimul strat, care va fi cel de varză. Peste stratul de varză voi pune aproximativ 70 de ml de suc de roșii amestecat cu puțină apă. Asta este opțional, în rețeta originală nu se pune suc de roșii, în schimb se pune foarte multă smântână. Voi finaliza cu puțină smântână, pe care o voi pune din loc în loc și voi decora cu rondele de roșii. Pentru a da puțină aromă la roșii, le voi stropi cu puțin ulei și le voi presăra cu piper și mărar uscat. Vom da tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 40-45 de minute. Când s-a rumenit frumos, o scoatem din cuptor și o servim alături de smântână și de mămăliguță.
Dragii mei, aceasta a fost una dintre rețetele mele de varza la Cluj. Sper să vă fie de folos și sper să o încercați și voi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like și să vă abonați gratis la canalul meu. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!